Hai, salutare și bine v-am găsit la primul videoclip cu voce. Azi facem un 1v1 cu un player din clan care m-a provocat. Deagle. First blood. Mi-a luat prima rundă, dar vedem. I make mistakes, Luăm, but I always come back. Nu stai că ne la nic. La rumuri asta e bună. Hai, dați-mi. Cască de tării, hai că e bun. Avea cască de tării, cum mi-o dat full red? Da, eu rup mi-o bătaie. I always come back. Bă, să nu uita că mi-o bătaie. Dar nu, dacă mă bate runda asta, eu double sniper-ul. În sfârșit am luat și eu o rundă. Dar hai, trebuie să-mi întorc scorul numai decât. Nu pot să băi, că Lonolf, când a făcut 1v1, l-am bătut. Stai, ce în centru. Și de la ce eram învățat margini mă duc. Bă, nu picosă. Oh, ce mai încos. Dă-te rocos. Ești mâncat. Că pe 5-3 rup tot. Aparatule. Dacă n-ai vrut și drop-ul, nu-i problema mea. Stop. Da, tal bat că pe 5-3. N-are șansă. Rede dau. Hai că nu pot. Hai, Victory sau Geox, cum mai numele amul.
vrei tu? Hai, bă, ăsta comp! Eu cu două glanțe direct. First blood. Bun. Dar vedeți, nu s-a dus pe 5 de 3, nu s-a dat seama. Săracul. I make mistakes, but I always Dacă come mă back. mânca să-mi iau... Dau oxigeul de 2, frumos, frumos. Nie, pe 5, asta e baza la mine. Rum, ce serai, părărai. Sunt pe 5, cu altceva... Nu prea. La drop poate întâi iară de 3. Fără grenade! E bolan! Te ferești? Da, știi ce? Stai acolo! Dacă mi dai o grenadă, fac grenadă. Îți fac să uiți cum se cheamă. Ei! Mai vâră, med. Hai, vâră. Cât de tureta asta încoa? Ei! Unde? Să mai du-te încolo cu grenadele tale, dar m-ai săturat. Mai grenade. Dă cu grenada acum. Dacă vrei cu grenade... Nu, stați. Te arăt eu. Na, grenade. Sau cu drone dacă vrei. Luăm în casă de grenade, cu drone dau. Bă! Apocalipsă! Văd fiecare mișcarea lui. Mă duc la drop, dacă îmi dai SG de 3, e rău. Zic SG e 2, da X. Trebuie după asta de 4. Dar știu eu să duc la drop. Ia uite, dă-te la el asta. Eram cu golul. Sunt plus? Mersul de gazelă. Grenade! Tu de asta de grenade. Bolan. Am schimbat. E bonfire-ul de mine am folosit. The glory is mine, but I still honor the fallen. Artificii. Alvaro era bun. Păi și dintr-o grenadă 5 sau 4. Stai bă, cu droanele merită să spun. Apropo, la drop aș da iar SG discă de 3. Nu știu, și el da mea. Dacă eu am mâncat.
Fă! Da, nu chiar 1v1 cum trebuie, dar... Dă-o încolo, chiar cu flash-ul îmi dai. Îți spamezi cu dânsul dacă vrei. Da, îmi pare rău de... pe 5 litri că aveam pierdut timp. Fumigena. Măcar eu îți dau primul fumigena. Nu știu de unde dau. Numai 1v1 nu. Ce fum? Ce doar. Bă, ce prost, unde este? Mă joacă botul? First blood. Îi joacă botul, mă. Ia-te pe ce-a făcut. Floare. Gata, au renunțat. Joacă botul la dânsul. Tot bă, ce floare fac. Tot bă. Ia ce floare frumoasă. Da, îi joacă botul. Eu n-am scuri. Dar dacă tot așa... Iau un sniper. Uite, vine botul. Ce să joacă el? First blood. Nu știu. 7-3 scorul. Good. The Yagami's name will live onward. Vedeți, de la mine clan, dată e bun.